Și pună băie și fete, eu mă numesc Alejandro și acum să testăm dulciuri din Franța. Mai întâi începem cu banana. Este, vedeți, smiley. Asolo. Haideți să vedem. Nu, este atunci să o beau. Ceacră-i. O punem înapoi, o punem deoparte. Acum să luăm swing. Haideți să le deschidem. Uitați, aici arată că putem să facem brățări. Da, arată brățări putem să facem. Și acum a să luăm una și după aia a să luăm forme. Astea, haideți să le punem. Mai întâi inimioara. Acum o punem pe inimioara. Mai luăm. Da, a să fie astea bune. Și acum o legăm. Dacă sunteți undeva și vreți ceva gami, dacă aveți asta, puteți să-l luați în gură, așa. Ce bune îs! Lasă-i dau nota 10. Și la asta să-i dau nota 9. Acum să începem cu astea. Le-am deschis. Acum să luăm cireșe. Îl cam bune. E un fel de dulce. Sunt arte dulci. Da. Eu dau nota 10. Nota 7. Acum să încercăm astea. Mai întâi le desfacem. Acum le deschidem și luăm. Este dulce. Oh, am luat pe asta. Am luat-o pe asta. Să iau încă una. Eu să aleg cea albastră. Asta albastră este ca șosete. Vedeți? Eu am ales-o pe asta. Și toate celelalte erau bune,
De asta să-i dau nota 2 eu. Despre nebune. Și acum asta legem și cu cuvinuțe. Asta îl deschidem. Asta sunt cele mai bune. Eu să-i dau nota 10, că sunt cele mai bune. Le punem deoparte. Acum să alegem. Să luăm Kiri Kiri. Ok, la hihi. Să le punem acolo pe toate. Și să le deschidem. Unde pune asta? Asta nu este dulce, este o brânzită cu grăsime. Haideți să luăm una. Este cea mai bune. Asta îi dau încă un 10. Le pun de o parte în cutie. Și acum să alegem carambar. O luăm, grupem.